9:35 la tăceasul, ascultăm împreună Bună dimineața de la Radio Cluj. Astăzi o zi în care ne-am propus să descoperim povești despre oameni care reușesc să-și depășească limitele. Invitații noștri astăzi în Bună dimineața, Vasile Cipcigan și Titus Crăciun, doi clujeni care după Manaslu visează la Everest. Bună dimineața și bine ați venit! Bună dimineața! Și mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Când plecați? Ne dorim să plecăm anul viitor, în 2018, undeva la sfârșitul lunii martie, început de luna aprilie. Proiectul va dura 2 luni, probabil ne vom întoarce în țară undeva pe la sfârșitul lunii mai. Și de unde e dorința de a ajunge pe Everest? O să explic eu, dacă Vasile e mai modest. El a inițiat, Vasile a inițiat acum câțiva ani buni un proiect ce se cheamă 7 pași pe acoperișul lumii. Ce își propunea proiectul respectiv? Escaladarea tuturor celor, adică celor mai înalte vârfuri de pe toate cele 7 continente. Vasile deja a reușit 3, nu? 4 dintre, așa, dintre acestea. Unul dintre ele l-ați făcut împreună? Nu era parte din proiect neapărat din 7 pași pe acoperiș. Adică era cumva disjuns ca parte a pregătirii pentru Everest, de fapt. Asta a fost scopul manaslului, de fapt. La anul Vasile mi-a propus să mă alătur din nou lui și să îl însoțesc pe Everest, de data asta în cadrul proiectului pe care l-a inițiat 7 pași pe acoperișul lumii. Titus, performanța ta este cu atât mai impresionantă cu cât până să urci pe Manaslu, din câte știu, nu aveai o experiență foarte vastă în domeniul ăsta. Păi nu aveam, mai mult de, n-am mai urcat mai sus de munții din țară, dar, mă rog, nu pot să zic că a fost o performanță. Am ajuns până la 6400. Ideea e că și eu așa mi-am făcut cumva intrarea în această lume. Adică Vasile m-a inițiat în povestea asta cu muntele și cu altă altitudine, de fapt. Multitudinea de greșeli pe care le-am făcut în prima expediție am învățat o grămadă, drept pentru care sper că la anul să fie mai ok. Să ai ocazia să faci alte greșeli, pentru că întotdeauna se întâmplă cam nu așa. Aceleași. Vasile, din câte știu, vrei să escaladezi Everestul fără oxigen suplimentar și știu că este chiar o dovadă de mare curaj lucrul ăsta. Nu e dovadă de curaj. Mi-aș dori tare mult să fiu atât de bine pregătit încât să n-am nevoie de curaj. Ideea e că îmi doresc foarte mult să fac fără oxigen. Asta implică foarte multă muncă și de aceea planul nostru se apropie de final în 2018, să avem timp la dispoziție să pregătim totul foarte, foarte bine, pentru că pe lângă pregătirea fizică trebuie să avem o pregătire logistică foarte bună, o pregătire tehnică foarte bună. Nu vreau să las nimic nepregătit. La voia întâmplării. La voia întâmplării, da, bineînțeles, tot timpul există întâmplarea și probabil cel mai mare, să zicem așa, pericol va fi vremea pentru noi, nu altceva. Dar o să avem o pregătire undeva în ianuarie, februarie anul viitor, vom pleca în America de Sud, ne dorim să plecăm în America de Sud, pe Aconcagua, eu am mai fost pe Aconcagua, dar de data aceasta vom merge ca pregătire și să testăm echipamentul nou și tot ce avem pregătit pentru Everest și mai avem după aceea încă o lună și ceva la dispoziție să reparăm, să corectăm ce avem de corectat și să punem totul la punct. Aș dori să explicăm pentru ascultătorii noștri ce înseamnă escaladarea unui asemenea vârf ca Everestul din punctul de vedere al pregătirii fizice, adică de ce ai avea nevoie de oxigen suplimentar, de exemplu, și ce presupune pregătirea, aclimatizarea. Las pe Titus, pentru că el s-a lovit de aclimatizare prima dată anul trecut și... Practic, aclimatizarea în ce constă? Constă în a-ți obișnui organismul cu lipsa oxigenului, practic. Este o perioadă de timp în care se produc mai multe celule roșii care să fixeze oxigenul în organele din corp,
puținul oxigen, pentru că acolo deja vorbim de o treime din densitatea aerului la nivelul mării, respectiv tot o treime, cu atâta se reduce și cantitatea de oxigen pe care prin respirație sângele poate duce către organe. De pentru care trebuie o perioadă lungă, odată să se obișnuiască organismul cu lipsa oxigenului, să producă aceste celule roșii în cantitate mult mai mare, și doi, evident, este obișnuința cu clima și cu realitățile climatice de acolo, respectiv cu frigul și cu vântul. Astea sunt cele mai doborătoare chestiuni din punct de vedere climatic, evident. Deci cam în asta ar consta aclimatizarea. Și sigur, apoi din punct de vedere tehnic este o oscilație între tabăra de bază, tabăra 1, iară cobori. Deci urci, cobori, succesiv câteva zile. Tot urci, cobori câteva săptămâni ca să îți obișnuiești organismul cu... Trebuie să producă treptat. Evident că nu se poate, important. Noi ca la cheie să dăm drumul numai și să avem dintr-o dată cu 30% mai multe celule roșii. Povestește-ne cum a fost pe Manaslu. Care a fost cel mai dificil lucru pentru tine din acest punct de vedere? Păi, cel mai dificil a fost că noi eram destul, adică aveam o pregătire teoretică foarte, foarte bună, dar am văzut că nu se prea potrivește deloc practica cu realitatea dintr-o expediție, dintr-un proiect montan. Și din pricina greșelilor pe care le-am făcut. Ce greșeli ai făcut? De exemplu, cea mai urât a fost să iau niște... Deci răul de altitudine se manifestă în general, eu am avut o formă ușoară care se manifesta prin durere de cap. Durerea de cap se știe foarte bine, în cazuri de astea scrie și manualul, spun toți și alpiniștii mai vechi, că dacă e doar atât, iei niște analgezice și s-a terminat. Eu am luat niște analgezice pe care nu le mai probasem înainte și nici nu știam că am o afecțiune gastrică, nu-mi dăduse niciun semn. Și s-a suprapus peste, mă rog, acele analgezice mi-au făcut mi-au dezvoltat o acutizare a acelei afecțiuni, pentru care a trebuit să cobor la 4000 de metri și să-mi ratez astfel aclimatizarea și evident n-am putut să urc mai sus de 6400, unde am luat împreună cu Vasile decizia că e mai bine și pentru mine, dar și pentru expediție să mă opresc. Asta este, cred că, principala lecție pe care o înveți atunci când urci un asemenea munte. Mi-amintesc că am citit o carte a lui John Krakauer care spune că trebuie să te oprești atunci când simți că nu mai merge, pentru că e risc și pentru tine și pentru coechipieri. Da, acum, ce să spun? Da și nu, Titus este sceptic de din... Păi, Vasile nu s-a oprit, de exemplu. Trebuie să ai și dramul ăla de nebunie, un pic să depășești momentele, pentru că momentele în care tu simți că trebuie să te oprești sunt foarte, foarte multe și astea sunt inevitabile, pentru că la cât este de dificil, creierul îți spune tot timpul, dă-te jos, coboară, totul e foarte instinctul bine. Instinctul de autoconservare, da, te invite să te oprești. Nu are niciun sens să mai urci mai sus, oricum ești foarte sus, toată lumea să fie foarte mulțumită de tine. Ești deja un erou. Da, nu are niciun sens, coboară, va fi bine, uite-te, dacă vine o avalanșă, dacă se întâmplă nu știu ce, dacă... Și tot timpul creierul îți dă motive să cobori. Și atunci trebuie să depășești momentele astea. Acum fiecare dintre noi are metodele lui de a le depăși, dar... În momentul în care apare un pericol iminent, un pericol care poate să-ți pună viața realmente pe tapet, pericol. Așa, sau să influențeze toată echipa, atunci da, trebuie să cobori. Trebuie să știi că până aici se poate și atunci trebuie să te cunoști. Cel mai mult am învățat din proiectele mele să mă monitorizez pe mine, să știu până unde pot să insist cu ceea ce fac limite, eu. Da. Pentru că asta e important, să știi, bă, până aici, mai mult nu pot. Dacă simți că mai poți să faci și următorul pas, înseamnă că merge și atunci trebuie să continui. La pregătire fizică, ce înseamnă să te pregătești fizic pentru astfel de expediții? Faceți antrenamente zilnice, alimentația, cum este, care sunt elementele? Acum, eu de ceva vreme nu mai fac pregătire fizică, o să încep, am început de ieri la sală, o să merg. Avem doi prieteni care sunt și preparatori fizici care ne-au pregătit pentru Manaslu.
aveam undeva la 2 ore pe zi cu ei, în sală, diferite activități pentru toate grupele musculare și activități anaerobe pentru a obișnui corpul cu lipsa de, da, și pentru a crește capacitatea cardiacă, pentru că e foarte inima lucrează foarte, foarte mult la altitudine. Plus alergat, zilnic undeva la 50 de minute până la 2 ore de alergat zilnic. Odată la câteva luni aveam, eu le spun așa, evaluări, aveam niște participări la competiții sportive de alergare montană, unde mediul e apropiat de ceea ce doream noi să facem, plus ai ruperea asta de ritmuri, aerob, anaerob, și atunci ne-a ajutat foarte mult să vedem la ce nivel suntem. Noi ne puneam un target, dacă l-atingeam era bine, dacă nu, mai aveam de muncit. Și de obicei am mai avut de muncit. Da. Și această colaborare dintre voi doi, cum a început? Titus, tu i-ai spus lui Vasile, vreau să vin cu tine? Sau cum s-a întâmplat? Nu, el mi-a propus și chiar am fost extrem de onorat, întâi și mirat. Înseamnă că a avut încredere în tine. Practic noi eu l-am monitorizat din punctul de vedere al meseriei mele de jurnalist, l-am monitorizat, între ghilimele zic, pe Vasile și proiectele lui de foarte multă vreme. Am scris, noi ne cunoșteam de foarte multă vreme și așa s-a întâmplat să începem să ne antrenăm, adică să ne intersectăm antrenamentele. Și după ce ne-am antrenat o vreme împreună, Vasile mi-a zis dacă aș vrea să mă alătur unei expediții, pentru că de regulă orice expediție are și o componentă de presă, orice expediție internațională. Da? Și până la urmă această expediție, acest proiect demarat de Vasile s-a dovedit, o expediție în doi, practic, un proiect în doi. Sigur că am fost plăcut, surprins să-mi propună Vasile o participare la un asemenea proiect. Nu te-ai speriat? A fost, din contra. E băiat mare, acum nu se mai sperie așa ușor. Din contra, prima dată când Vasile mi-a povestit de proiectul montan, mi-a zis de Everest, sigur, dar apoi din anumite pricini ce țineau la vremea respectivă de o strângere de fonduri, poate puțin probabilă atunci, ne-am reorientat și bine am făcut, pentru că a trebuit să, unul la mână, a fost un record al primului, anul trecut, al primului clujan, al lui Vasile, care a atins un 8000, și doi la mână, cartea zice că dacă vrei să te apuci de Everest, întâi mai, trebuie să mai faci unul mai... ceva mai scund. Și dacă tot ai vorbit despre buget, de ce buget aveți nevoie pentru Everest? Păi, acum putem pleca, să zicem, pentru amândoi de la 80.000 de euro. Pentru amândoi. De aici în sus. Ați găsit sponsori? Încă nici nu am căutat sponsor. Momentan suntem la partea de a pregăti proiectul, scriptic vorbesc, și să-l aranjăm ca să putem merge la sponsori. Planul nostru este să începem din aprilie să mergem la sponsor și să facem să înțeleagă că ne dorim acest lucru. Problema este că mai jos de 80.000 de euro apar niște lipsuri în serviciile pe care noi le primim. Asta este minim. Se poate și mai jos, dar deja riscul să nu ajungi pe vârf este foarte mare, pentru că tu ai niște servicii lipsă. Și atunci este foarte bine să începem de la 80.000 în sus. Aici e inclus, în acești bani, inclusă și pregătirea noastră în America de Sud. Deci cam așa, de aici plecăm în sus. Acum să vedem, noi ne dorim să avem toți banii, să ne achiziționăm tot echipamentul de care avem nevoie și să ne iasă așa cum trebuie. Veți apela și la șerpași? Nu știu, să vedem... Eu nu, adică eu mi-aș dori să apelăm la un șerpaș pentru amândoi, pentru a pregăti taberele. Dar asta o să vorbesc după ce o să mă informez foarte serios în ceea ce privește ruta pe care vom urca, și după aceea vom discuta de acest lucru. Pentru că e important să ai un ajutor. Am văzut acum pe Manaslu, mi-a fost foarte și ne-a fost foarte, foarte greu. Noi n-am avut șerpași, am cărat tot până sus și la un moment dat calculam fiecare gram, îmi tăiam câte
un cubuleț de unt că e prea greu și da, așa a fost. Acum o să vedem. O să, cu siguranță o să anunțăm undeva la începutul lunii aprilie toate datele despre proiect. Titus, din câte știu, scrii și o carte cu experiența voastră pe Manas. Da, cât am început-o și încă mai am de lucru la ea. Ciudat e că îți vine să o rescrii după fiecare capitol. Recitire. După fiecare recitire. O să o finalizez și pe aceea. Aici înainte să pleci pe Everest sau da, nu? Da, înainte să strângem banii. Aici aș mai vrea să adaug referitor, pentru că sigur pare o sumă foarte mare, dar din această sumă grosul ei către Ministerul Turismului din Nepal, pentru că este așa zisa taxă de vârf, care pentru Everest este foarte, foarte mare. Deci, practic, este o taxă pe care tu o plătești guvernului nepalez ca să ai permisiunea să urci mai sus de tabăra de bază. Deci, multe fonduri se duc în această taxă. Sigur, care este mult, mult mai mare, de exemplu, ca pe Manaslu sau pe orice alt opinar. Din punct de vedere al expedițiilor comerciale care sunt acolo, evident Everestul este cel mai vânat și cel mai vizibil. Da. Invitații noștri în această dimineață au fost Titus Crăciun și Vasile Cipcigan. Dragilor, ce să vă zic? Să reușiți să strângeți bugetul necesar și să ajungeți cu bine pe Everest, Titus, tu să scrii cartea cât mai repede, să citim și noi și vă așteptăm cu informații despre cum merge pregătirea expediției. Și să ne aduceți o poză ca și de pe Manaslu, cu voi doi acolo în și vârf. Radio Cluj. Măi, eu îmi doresc nu numai să vă duc o fotografie, să vă aducem o fotografie, îmi doresc să ne auzim de acolo de sus, prin radio. Ar fi excelent. Radio Cluj, să fim alături de voi oricum. Radio Cluj a fost partenerul nostru de foarte mulți ani și de fiecare dată am sunat din expedițiile noastre și ne-am auzit la radio așa un picuț. Mă sper să ne auzim și de mai sus, nu numai din tabăra de bază. Cu alte cuvinte, ne-am stabilit o parte din calendarul pe 2018. Încă o dată mulțumim pentru prezența în studio și succes cu pregătirile. Mulțumim tare mult!